Bine ați revenit la o nouă ediție Echilibru. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre viața în echilibru în antreprenoriat. Vorbim cu Ionela Sasu. Bună, Ionela! Bună, Elena! Îți mulțumesc frumos pentru invitație. Cu mare drag, este o mare plăcere să vii în Echilibru să vorbim despre acest subiect. Spune-ne nouă, mie și telespectatorilor noștri, câteva cuvinte despre tine. Eu sunt Ionela Sasu, sunt agent imobiliar de 13 ani. Îmi place foarte mult ceea ce fac, sunt pasionată. În primul rând, lucrez cu oamenii. A lucra cu oamenii pentru mine a însemnat și înseamnă foarte mult, pentru că mă ajută foarte mult să mă dezvolt pe mine însă. Da. Tu nu ești doar agent imobiliar. M-am format în ultimii ani, am făcut tot felul de formări, sunt și coach, sunt mentor imobiliar, am făcut și un curs de NLP. Sigur, am dorit să mă cunosc cât mai bine pe mine însă, ca să pot să aduc valoare în serviciile mele către clienții mei. Și totodată să evoluezi în acest domeniu care este foarte concurențial. Pentru că tocmai asta a fost și motivul pentru care te-am ales pe tine din toți cei pe care i-aș fi putut alege pentru acest interviu, pentru că tu faci mai mult și tu ai o altă viziune asupra vânzărilor în general. Toată lumea are impresia că oamenii care lucrează în vânzări se centrează numai pe a spune orice ca să obțină produsul finit, vânzarea. Ceea ce nu se aplică ție. Tu ești altfel. Da. În primul rând, ai spus un lucru foarte interesant. Oamenii de vânzări fac orice. Eu am ales să fiu. Eu am o altă abordare asupra vânzărilor. Da. În primul rând, mă axez foarte mult pe relaționarea mea cu oamenii. În această lume a imobiliarelor, pentru că mă ocup de vânzarea de imobiliare, lucrul meu la care mă dedic în totalitate este lucrul cu oamenii. Și ca eu să pot să aduc valoare serviciilor mele, eu am nevoie de a fi într-o anumită stare. Da. Într-un echilibru, să spunem. Da. Bineînțeles că nu dintotdeauna am fost așa. Vorbesc doar din experiența mea. Am experimentat tot felul de trăiri, ca să spun, de la dezamăgire, învinovățire, tristețe și așa mai departe. Însă mi-am dat seama că, de fapt, în vânzări nu este despre mine, este despre clientul meu. Și atunci... Despre ambii clienți. Da, dar hai să spunem despre clientul meu fie vânzător, fie despre clientul meu cumpărător. Și atunci mi-am exersat, dându-mi seama de lucrul acesta, nu m-am mai poziționat eu în această ecuație pe primul loc. L-am lăsat pe cel din fața mea să fie, pentru că este despre el. Și atunci m-am dezvățat să mai vorbesc. Am învățat să ascult. Super. Un lucru pentru care am lucrat foarte mult timp și încă lucrez la el. Mie mi se pare cel mai important lucru într-o relație, de a asculta nevoile clientului. Pentru că nevoia clientului oferă și soluția totodată. Exact. Adică atât timp cât ești rezonant sau în contact cu nevoia reală a clientului, în funcție de ceea ce are nevoie, dincolo de ceea ce își dorește, poți realmente să găsești soluția potrivită de care are nevoie clientul. Exact. Nevoia lui este foarte importantă și eu, ca să pot să-l ajut cu planul meu de marketing și cu strategia mea de vânzare, este foarte important să-l înțeleg. Să înțeleg de ce vinde, să-l înțeleg pe clientul cumpărător de ce cumpără și mi-am dezvoltat o serie de întrebări pentru a aduce claritate atât unuia cât și celuilalt. Dacă ar fi să vorbim despre clientul vânzător, da. Înainte de orice mă așez cu el
și am o conversație foarte interesantă prin care îi adresez câteva întrebări, prin care eu să înțeleg foarte multe lucruri despre motivul pentru care el dorește să vândă. Și mă lupt, să spun în ghilimele, preponderent cu atașamentul lor față de locuința lor. Fie că și-au petrecut copilăria acolo, fie că au avut tot felul de, nu știu, emoții pozitive în acea locuință sau chiar negative, sau, eu știu, poate că sunt într-un divorț. Sunt foarte multe cazurile. Au investit emoțional. Au investit emoțional în acea locuință, în acea proprietate și atunci este grea desprinderea și solicitarea este de cele mai multe ori confuză. Exact. Iar treaba mea este să îi ajut, să îi sprijin să se detașeze în primul rând de proprietate. Abia după ce eu ajung să calibrez acest lucru, prin întrebările potrivite, încep să pun în aplicare planul meu de marketing. Același lucru mi se întâmplă și cu agenții imobiliari pe care i-am în programul meu de mentorat. Am început să dezvolt un program de mentorat și lucrez deja cu câțiva agenți imobiliari. Este foarte important ca în afacerea noastră pe care o desfășurăm să nu ne implicăm emoțional, să fim obiectivi. Aș vrea să descrii ce înseamnă această neimplicare emoțională, pentru că poate fi înțeleasă în mod greșit. Da, în primul rând, eu ca să pot să-mi ajut clienții, eu ca agent imobiliar, am nevoie eu să fiu într-un echilibru. Da. Am nevoie să... De ce? Pentru că doar din această stare eu pot să găsesc soluțiile optime și potrivite pentru el. Și atunci eu am nevoie să lucrez cu mine. Nu mă duc oricum la întâlnire, nu mă duc sub presiune, nu mă duc, nu știu, tristă și așa mai departe. În primul rând pentru că rezonez, deci emit o vibrație și clientul meu mă simte. Da? Eu când mă prezint în fața clientului meu, nu povestesc despre mine. Cine sunt eu, la ce firmă lucrez eu, cât de mare e pălăria, cât de mică e pălăria. Eu, în fața clientului meu, sunt eu, Ionela Sasu. El pe mine mă simte și nu-l ajută cu nimic și nici nu-l interesează cine sunt, ce școală am făcut și pe el îl interesează doar să-i rezolv nevoia. Da. Iar eu trebuie să mă poziționez. Să aibă încredere, să se simtă în siguranță cu tine. Exact. El, pentru a se simți în siguranță și pentru a crea acest raport de încredere, el are nevoie să mă simtă pe mine. Am văzut mulți colegi de-ai mei care merg la o întâlnire, nu știu, și cu tot felul de scenarii în minte, cu tot felul de așteptări. Deja se întâlnesc cu clientul, a luat o proprietate la vânzare și deja își cheltuiesc banii pe care urmează să-i încaseze, dacă îi încasează. Sunt foarte, foarte multe și bineînțeles că de aici vine dezamăgirea, pentru că se amăgesc cu un scenariu și vor fi dezamăgiți într-un final. Sau sunt agenți imobiliari care abia așteaptă un client, i-au sunat și merg la proprietate, deja se văd că ei cheltuie comisionul respectiv. Nu este chiar așa. În relația cu oamenii trebuie să fii prezent și în mod real trebuie ca cel din fața ta să fie pe primul loc. Să-l înțelegi, să-i aduci claritate în ceea ce dorește să obțină, trebuie să-i spui doar cum poți să-l ajuți tu și să faci aceste lucruri astfel încât să obțină și rezultatul dorit. Ca să atingi starea aceasta de echilibru, tu ai trecut prin niște etape. Poți să ne povestești puțin despre părinții tăi? Despre părinții mei? Da. Părinții mei, da, mama mea nu mai este printre noi de acum 10 ani de zile. Niște oameni extraordinari, niște oameni simpli, foarte simpli. Eu am primit o educație foarte simplă, pentru că am crescut într-o familie de oameni hipoacuzi, iar ei, în simplitatea lor, au făcut ceea ce au crezut ei că e mai bine pentru mine și pentru fratele meu, în sensul că ne-au dat educația doar de bază, să spunem mulțumesc, să spunem bună ziua. Eu știu, este adevărat că tatăl meu mi-a transmis foarte mult această educație antreprenorială, în sensul că întotdeauna mi-a spus să învăț
ca să fiu mereu pe picioarele mele, să am încredere în mine și să fiu stăpână pe mine. Atât. Nu am primit o carte din partea lor singură, m-am autoeducat, ca să spun așa. Eu m-am maturizat foarte devreme, pentru că a trebuit să fiu vocea lor și urechile lor în relație cu lumea. Și atunci, pentru că eu de mică am făcut asta, de la 3, 4, 5 ani, mereu mergeau cu mine de la medic până la, eu știu, pe unde aveau ei nevoie, și eu eram liantul, eram legătura între ei și lumea lor exterioară. Sigur că acest lucru m-a ajutat foarte mult mai târziu, pentru că am avut în primul rând încredere foarte mult în mine și m-am autoeducat. Mi-am dat seama că totul stă în puterea mea. Nu am avut, cum să spun eu, să mă sprijin pe ceva atunci când cad. Și de câte ori am căzut, eu a trebuit să mă ridic singură. Ai fost motivată, foarte motivată. Exact, am fost foarte motivată pentru că știam că nu am acel zid pe care să mă sprijin sau pe cineva care să mă tragă și să mă împingă mai în spate. A trebuit să fac singură lucrul ăsta și mi-a ajutat foarte mult. Ți-a ajutat foarte mult și totodată a folosit ca bază pentru ceea ce tu ai dezvoltat ulterior. Adică, că ok, tatăl tău te-a ghidat către antreprenoriat. Ți-a zis să nu muncești pentru altcineva, să muncești pentru tine, să fii puternică, să fii pe picioarele tale în permanență. Lucrul acesta te-a mobilizat, te-a motivat să faci mereu mai mult. Dar pe lângă asta este și ceea ce tu ești ca persoană, pentru că echilibrul, cum discutam și înainte de filmare, echilibrul înseamnă o zonă de mijloc. Genul de educație pe care tu l-ai primit este mergem înainte, doar înainte. Cum ai ajuns să-ți dorești echilibru? Bineînțeles, fiind în dezechilibru. Așa. Am cunoscut și perioade mai puțin bune, care mi-au fost foarte de folos. Pentru că dacă nu știam cum e să fii în dezechilibru, nu aș fi știut ce înseamnă echilibru. De aceea, acum, orice provocare care îmi vine, eu știu că în ea există și partea bună și partea mai puțin bună. Da. În orice provocare pe care o am în fața mea, oricât de mare ar fi ea, eu știu că este și o parte bună acolo. Da. Toate conțin, toate sunt un echilibru și toate sunt așa cum trebuie să fie. Da, aceasta este gândirea pozitivă, realmente. Pentru că, de obicei, când vorbim despre gândire pozitivă, toată lumea se gândește la un optimism eventual naiv sau incurabil. Însă, gândirea pozitivă înseamnă, exact cum ai spus și tu, să luăm din ceea ce avem partea pozitivă, adică să evităm să ne centrăm pe negativitate și să ne centrăm pe partea pozitivă, pentru că realmente partea pozitivă este cea care ne dă soluțiile, ce putem să facem mai departe, dar doar în realitate. Pentru că a fi realist, a fi pragmatic, nu înseamnă să fii negativist, ci înseamnă să cauți soluții și nu cauți soluții la ceea ce e rău, ci la ceea ce e bun, ceea ce înseamnă că trebuie să avem o determinare către zona de pozitivitate. Exact. Așa este, așa privesc și eu acum lucrurile. Întotdeauna când mă găsesc în fața unei provocări, nu-mi țin atenția pe problemă, ca să-i spun așa, pentru că asta mă costă timp și energie. Da. Îmi focalizez energia pe soluții, spun, ok, asta este problema, cu siguranță există multe soluții, hai să găsesc eu măcar una, două, trei. Și atunci mă concentrez și mut atenția pe soluții. Asta mă ajută pentru că dacă eu îmi pun energia acolo în a căuta soluții, cu siguranță ele vin și oricum ele sunt acolo. Eu doar trebuie să le văd. Da, trebuie să te disponibilizezi, să le poți vedea, da. Tu imaginează-ți că eu am avut prima mea afacere la 18 ani. În garajul tatălui meu eu am avut prima afacere, am vândut înghețată. Așa. Nici nu știam cu ce se mănâncă așa ceva și drept pentru care
În vara respectivă, cu toată familia, am mâncat toată înghețata. Dar am avut foarte multe afaceri falimentare. Așa. Mi-am dat voie și eu sunt o persoană care nu mă dezamăgesc foarte ușor. Am luat din fiecare experiență, din fiecare eșec, fiecare experiență negativă, am luat ceva bun. Și mi-am spus, ok, data viitoare o să fac diferit. O să fac diferit, o să fac diferit. Înainte de a fi agent imobiliar, am avut o agenție de turism. Am avut-o 4 ani de zile. Imaginează-ți că acea afacere am făcut-o nelucrând o zi în turism. Așa. Mi-am dat voie și sunt o persoană care îmi dau voie să experimentez orice. Sunt foarte curioasă și lucrul ăsta m-a ajutat să merg înainte, să nu mă blochez. Au fost zone sau domenii în care ți-ai pus bariere? Sau chiar vis-a-vis față de propria persoană? Ți-ai pus bariere? Da, bineînțeles. Da, bineînțeles. Am crezut, mereu mă comparam cu alți colegi. Eu am foarte mulți colegi pe care îi admir și pe care îi apreciez. La începutul carierei mele de agent imobiliar am avut mai multe modele, ca să spun așa, și uitându-mă la colegii mei care deja făceau de ani de zile lucrul acesta, spuneam, Doamne, ce mi-aș dori să fiu și eu așa, dar nu cred că o să reușesc, dar nu cred că o să pot. Bineînțeles, mă blocam. Până când mi-am dat seama că doar lucrând pot să dobândesc experiență, dându-mi voie să experimentez, dându-mi voie să greșesc, ajung să acumulez atâta experiență încât să fiu eu însămi și să pot să reușesc. Și acum, bineînțeles, am modele, însă am renunțat de a mă compara sau de a, nu știu, mi-am dat seama că mi-am găsit stilul meu, mi-am dat seama că eu trebuie să lucrez într-un mod autentic, pentru că oamenii simt asta. Da, și exact de asta au nevoie, de autenticitate. Exact, oamenii au nevoie de un om autentic, un om care să le înțeleagă nevoia, un om care să nu pară altceva decât este. Și eu sunt un simplu om, am foarte multe lucruri de învățat, eu nu mă opresc niciodată cu educația. Lucrul ăsta mi-a plăcut foarte mult de-a lungul carierei mele, să particip la tot felul de pregătiri, să dobândesc noi abilități, să mă dezvolt. Exact asta vreau să subliniez mai devreme, în timp ce vorbeam, am ținut minte să o precizez, că a fi autonom și a nu te compara cu ceilalți nu înseamnă să rămânem într-o bulă limitativă, contează doar ce cred eu, contează doar ce-mi doresc eu și totodată mă limitez pentru că consider cumva că dețin un total adevăr, ci în permanență dezvoltarea și creșterea. O singură întrebare mai am. Când reușești și câștigi sau îți atingi obiectivele, se produce tot o stare de dezechilibru, se duce pe pozitiv, nu pe negativ, cum am vorbit mai devreme. Ce faci cu ea? Când îmi ating obiectivele, mă bucur că le-am atins, însă nu rămân acolo, în poziția aia. Mă concentrez pe a duce mai departe lucrul, adică de a rezolva alte provocări. Și folosesc această energie a succesului, să spun așa, pentru a mă concentra pe alte provocări, pentru a rezolva alte provocări. Adică te bucuri în sensul în care primești validarea, te bucuri efectiv de ceea ce ai dobândit prin forțe proprii și continui dezvoltarea. Exact. Este cel mai bun model de dezvoltare personală și este un model foarte practic și real vis-a-vis de ceea ce înseamnă gestionarea dezechilibrelor pe parte pozitivă, pentru că sunt mulți oameni, am făcut precizarea aceasta pentru că sunt mulți oameni care consideră că depun eforturi majore pentru un anume obiectiv și când îl ating, produc o relaxare totală
și nu se mai concentrează pe nimic altceva. Adică viața lor este fixată în obiectiv după obiectiv, dar sunt în ascensiune directă și după aceea în colaps. Exact ce ai spus tu mai devreme, mă interesa să fixăm și mă bucur că ai oferit tu acest model, pentru că este practic, este concret și este totodată demonstrația faptului că funcționează. Exact. Eu am observat, am fost eu, de asta spun că eu tot ce vorbesc eu am experimentat. Și eu am fost exact în această poziție, ca agent imobiliar, de a-mi atinge obiectivele și de a-mi lua vacanță. Da. Majoritatea agenților imobiliari asta fac. De aceea nu au o predictibilitate și o stabilitate în venituri, pentru că tu știi foarte bine, noi lucrăm doar pe comision. Pentru că ei se relaxează atunci când își ating obiectivul. Da. Lucrul ăsta l-am experimentat și eu aveam un obiectiv de, nu știu, să am cel puțin 2 vânzări pe lună. Și bineînțeles că mă limitam. După ce l-am atins, gata, nu mai fac absolut nimic, mă concentram pe altceva. Nu. Acolo am înțeles eu că ăla este momentul în care eu trebuie să merg și mai departe. Da. Tocmai pentru a-mi folosi această energie a succesului să duc mai departe lucrurile. Exact. Asta am înțeles și asta le spun și celor cu care lucrez în programul meu. Da, adică efectiv creezi pozitivitate prin ceea ce faci și prin rezultatele pozitive. Le împărtășești, le dai mai departe și abia atunci devine eficient. Exact. Îți mulțumesc foarte mult, Ionela, pentru disponibilitatea ta de a împărtăși povestea ta cu telespectatorii noștri. Eu îți mulțumesc foarte mult, Elena. Cu mare drag. Și vă mulțumesc și dumneavoastră că ați fost astăzi alături de noi. Iată, am avut un model practic, concret, de succes în pași, în construcția reală a unei vieți de om, fără susținere și fără șanse, ci pur și simplu creată pas cu pas de la zero și totodată dovada că se poate. Mulțumim și gazdelor noastre, Vision Beach, și până data viitoare, vă aștept. Rămâneți în echilibru!